Bună ziua, doamnelor și domnilor, am încercat să iau un interviu domnului Obama, iar din păcate am rămas atârnat de doi mușchiuloși. De aceea a trebuit să le trimit pe minunatele mele asistente să facă ele, din păcate, treaba. Bună ziua, domnule Obama, vă reținem din munca asiduă pe care o duceți sau, mă rog, sunteți ordonat de către cei bogați să o întreprindeți pentru prăbușirea și mai tare a Statelor Unite, pentru a vedea care este părerea dumneavoastră despre România. Bună ziua, mă simt foarte onorat că ați venit să-mi luați acest interviu. Nu am consilierii necesari ca să vă răspund direct la această întrebare, dar am auzit ceva despre România. Da, România, știți, țara aceea de pe continentul european, bogată, unde toate merg ca pe roate, a avut mereu creștere economică și are cei mai competenți conducători. Oh, Romania, yes, I know. Ok, dar nu despre aia este vorba. Țara care are ca și minunat președinte un domn a cărui nume începe cu T și se termină cu Raian Băsescu. Yes, I know him. The Spitzgay, a very good friend, un very bun prieten al meu. Bine ați ales. Deci, ce ne puteți spune despre România? Ce vă vine prima dată în minte? Păi, cred că sunteți cel mai vesel popor de pe pământ. Niciodată nu vă pierdeți, știți, simțul acela al umorului. Crezi printre brazi și fagiri într-o cămăruță. Iarna nu aveam nădragii, doar țurțuri la bord. Găsiți cele mai neobișnuite soluții la niște probleme foarte banale din punctul meu de vedere. Da, sunt balcanic, sunt mincinos, frumos, gelos și ofticos, scandalagiu, diliu, nebun și ageamiu. Da, sunt balcanic, nu-i nimic și-mi place jocul din buric de muncă, n-am găsit nimic, că sunt balcanic. Aveți cele mai originale mijloace de transport. Aveți propria voastră rețea de magazine care concurează cu McDonald's-ul nostru. Aveți cel mai înalt premier pe care l-am văzut vreodată și cel mai labil. Abil, cred că vrea să spuneți. Probabil. Și pe perioada crizei economice, el a reușit chiar în primele zile să pronunțe o creștere economică. Dacă ai ști despre mine tot ce simt pentru tine. Cei din Parlament pe care voi i-ați ales sunt omniprezenți și întotdeauna reușesc să inspire poporului încredere. Caut un bou, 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 caut un bou. Justiția își face foarte bine treaba în România, deși multă lume nu este de acord cu această chestie. Mafia e tot și-n toate, mafia te ajută poate, mafia îți dă cu o mână, ți-a cu alta, orice ai. Mafia este țara în care sunteți foarte educați, înainte să zic mai departe, așa, deci în care există foarte mulți care gata masterul, dar mulți sunt masteranți în ridicat paharul, lustruit strada sau băgat de vină. Cele mai originale metode de a, cum se zice, spicy, a face o relație să înflorească din nou atunci când era într-un impas. Acum vi se potrivesc datorită semnului suprem. Semnând acum, dumneavoastră puteți achiziționa semnului suprem la... a fost cu tremur? Dacă vrei să te pierzi în România, este absolut imposibil. Locul în care cocărarii se simt că la ei acasă și este un adevărat sanctuar al lor,
Noi îl avem pe Superman, dar se pare că voi îl aveți direct și cu numele scribică înregistrat în toate actele, deci aveți cele mai tari și atrăgătoare anunțuri pe care le-am văzut în viața mea. Aveți o țară foarte frumoasă și pitorească, aș putea spune, de curată. Văd că sunteți foarte documentat. Cum de interesul pentru o țară așa de mică? E vorba așa între noi. Având în vedere că România este undeva la graniță cu Rusia, principalul nostru rival, deci este un fel de protector al nostru și prima țară care va cădea în caz că va fi un conflict. De asemenea, a fost inclusă în NATO, nu pentru că ar fi avut merite, ci pentru că a fost acolo pentru noi, am dus militari în Afganistan, în Irak și a luptat pentru petrolul nostru. La final, aveți ceva sfaturi pentru milioanele de români? Yes, dragi trovarși. Cum zicea un vechi prieten de-al meu pe care l-am cunoscut în 1980 și ceva, nu mai țin minte exact. Vreau să vă zic că este o minunată onoare să lucrez indirect cu voi, să mă folosesc de voi indirect, nu vă înțelegeți greșit, da? Și continuați să alegeți președinți inteligenți, la fel cum m-ați făcut ca și până acum, pentru că este cel mai bine așa pentru noi, popoarele înalte. Vom reuși să vă manipulăm din ce în ce mai bine și încă o chestie, lăsați studenții inteligenți să plece la voi din țară, just ca și până acum, ca să vină la noi, să lucreze pentru noi și noi să avansăm, iar voi să rămâneți la același stadiu. Poporul american vă salută și vă urează toate cele bune. Vă mulțumim, domnule Obama, pentru un extraordinar discurs și pentru că ne sprijiniți necontenit. Am scăpat în sfârșit, i-am luat interviu, acum este timp să mergem back to la ce este mai bine.